La doamnă se uită Vasile Ivanovici doarme, căsurile așa de piele înapoi, și duc iar înapoi, decis ca să spare Vasile Ivanovici și acum nu zice să doamnă. Ia dă să mănânc eu, ia nu pleci. Mănânc el, mănânc cu mâna, sorghește, pune casoarele la gură, când se uită la fund, mă răsat. Și s-a făcut piață, bată să dau înapoi, împlu casoarele cum a fost, dar Vasile Ivanovici așa când dormie, deschide ochi și pierdea, ai dat tot de dreptul. Mergem la magazin, în televizare, aproape de televizor. Bună ziua! Bună ziua! Spuneți-vă, dar televizoare în culoare aveți? Avem. Dați-mi ură verde. Doamne, bărbat, femeie în pat, la vreo 3 de noapte, trezesc cum pregătuiesc casă. Față mâncare, da? I-am dat. Șapă e dat. Șapă i-am dat. Să fie vreau, măi, trebuie să mă scris să mă lic, dacă nu o moară, mă ia, nu. Tot ce vieți ora. Nu știu, din mână. E, dacă e roșii, măi, la astea, apoi cată vierhe, și ce facă, măi? Asta să dăm lângă mine. Cum să dai, măi, că trebuie să dai în timp de 7 ceasuri, dacă nu la moi, atunci nu dați mai casă. Ei, școală, eu, îmi iotărim. Îi dă femeie și eu 2 lei, dar vedeți-mă că cât la pune-mi plauza în calească,